Bună ziua și bun venit la primul episod din GTA 3 în distracție. Astăzi cu Buddy. Hei. Și de distracție. Păi da, numai că nu vom salva. No, și vom începe. Da. Buddy va conduce, va face totul pentru că eu mănânc. Poate mă supăr pe Buddy dacă tot mai face așa. Dar ce am făcut acum? Uite-i. Da, încercam să fac să mă abțin. A, de asta nu se pornea jocul. Acum vom începe. Eu voi povesti de asta, iar el va juca și va zice și el. Stai să pun microfonul în mijloc, așa. Noi mai înainte, acum maxim o oră. Stăteam și râdeam în cantină. Nu. Am făcut canalul, l-am lansat. Adică eu l-am lansat mai înainte, dar am făcut un Facebook al canalului. Da, cu... A, de asta nu se deschide jocul. Asta. Stai un pic. Stai, pe ce? Mă dă bine, nu mă pot mișca. Gata. Acum da. Du-te la garaj că ai o mașină acolo. Baby. De la primul episod din misiuni cu GTA. Dani, tu mănânci sau ce faci? Dă-mi un macaron Ce ți-au ăsta? Șeful. Ia zboară tu de aici, vrei să-mi strici tastatura? Microfonul a căzut în ciormă. Te rog frumos, nu mai râde. Nu n-are niciun sens să ies cu microfonul căzut pe în ciorbă. Nu, hai. Foca ponta. Mă, ponta. Mașina asta cred că așa de bătrână e. Hai, mă. Perenial. Sper să zic mine și să nu-mi dați dislike din cauza asta. Mi-mi plac mașina asta perenial, știi? Când aveam GTA și stăteam și nu făceam misiune cu perenie, băgam parola aia ca să schimb hainele. Vai, dar eu greu mai ies din locul ăsta, mă. Se vede că n-am mai condus de mult. Înțeșeam din prima. Cu spatele. Dar cum conduci, mă? Nu eu, mă. Nu tu, decât tu. Uite, și în GTA-ul Vice City ați văzut în unele episoade, apăsam pe un buton și el tot se ducea spre locul ăla și mă enerva. Dă-i direct la deal. Trebuie cum să mă bag pe strada asta. Lantă! Nu mă enerva. Chiar că n-ai mai condus de mult. Buddy. De când... Bă, dar chiar o să jucăm Panzer, tu vei fi cu săgețile. Nu m-am băgat pe stradă. Cred că mă duc să rezolv pe cineva. Seria se va numi Eu versus Buddy. Franzela ta și mine. Nu pot uita, nu mă direct pot tot uita. înainte mă duc. Ia-mă de aici, mă. Tu nu știi să conduci, mă. Nu vezi că vin eu în viteză. Ce-am învățat la școală? La că-ți dau eu acum. Poți să zici așa, măcar să-i faci pe ăștia să râdă, că eu nu prea Ia, mă, știu. franzela de aici, că dacă ți-ai franzele una, o-i sări tu de aici. Mai ușor. Vrei un tank? Auzi ce muzică faină. Nu că ăla merge până că-și bunica pe rule, merge mai repede decât el. Dar și nu-i faină muzica. Ia mă și tu că ești din nația lui ăla. Franzela ta și mâine. Vină în coamă, căcălatule, mă. Tot ce în coamă. Știi când jucam eu GTA, mergeam cu mașină în continuu numai după un an și mă bușeam în ea, o făceam franzelă de tăte. Da. Bă, tot vine să scrie acum aspirine, nu tertols. Da, scrie. Că asta nu merge. Nu.
Sunt altele Mm. pe care nu le mai țin minte. Mai țin minte numai parola de tank. Dar eu mai țin minte aia pentru tunică, pentru armură. Cum să... Bine, bagă armura și tancul. Vrei? Hai că nu mai știu cum era, am scris turtle. Serios că nu mai știu, nici pe aia nu mai știu. Asta tancul, că tancul nu merge repede. Că, mă, tu nu știi să dai cu spatele sau să accelerezi tot înainte. Nu? Stai că e roșu. Deci, vedeți, e roșu. Pe mine nu mă interesează ce culoare e, am trecut peste culoare. Poate să fie și turcoaz, că nu mă interesează. În joc. Că nu mă interesează la bază. Da, dacă eram în viața adevărată, frână direct, tată, nu mai... Nici măcar o curvă nu te făcea să te duci după. Stai că ne băgăm pe strădare. Curba... Vezi, bă, ce fain e ea curba. Uite, două babe se țin în vorbă. Ce? O să facem și noi. Acum și noi videoclipuri ca și alții. Da, asta nu se zice. Nu, pentru că fiecare face cum vrea el. Da. Știi, deci nu-i ca pe ăștia, bă, că se iau de mine, mă, deci data trecută când m-am luat de frerică geamantană ăsta, așa mi-a dat în freză. Vă țin bate eu cu o mână la spate. Lasă, n-am nevoie de aia. Uite, mă, pe mine mă enervează ăștia că merg ca pinguinul. Tu vezi cum mă iau eu pe sus. Ia, mă, parașute, cum sar, mă, da. Bă, dar voi ați fost la gimnastică sau unde? Eu ăștia ne mai fost, mă. Uite, noi trecem pe acoperișul ăla, hai să Să sărim. prinzi slow motion. Atâta. Bă, de ce vine poliția după mine? Că e călcat pe ea. Hai, mai numai pentru atâta. De viața reală avea peste 1000 de stele. Stai. Hai că au plecat steluța aia la plimbare. Bagă tot înainte, mă. Stai că mă bag pe aria. Da, sunt pe aria bună. Hai că la următorul semafor, dacă e roșu, respect. No. Să creadă ăștia că... Dacă îți merge frâna și nu ți-o tăiat-o cineva. Uite, mă, că fix verde s-o fă... Uite, bă, eu dau să meargă în față și asta merge în spate. Ți-am zis, așa se întâmplă, așa face Ce el. face roșu și eu nu mai pot să trec. Așa face el, ca popa. Pentru că filmezi și are lag și dă reluare. Ai, mă, crede că am eu nevoie de Uite, mă, cum conduce ăsta. Te învăță. Uite, bă, ăla deja cu pistolul. Hai, bă, că-l franzelesc eu pe ăsta. Eu pe bunica o mai franzelesc tu, mă. Repede, bagă bani. Asta mă enervează pe mine. Și dă-i tot înainte, frate, că e roșu acolo. Vezi că intru și eu acum un pic. Să mai conduc și eu un pic, așa. E, lasă-mă pe mine că tu ai tot timpul din viață. Mâncă acolo. Că și de aia te doare abdomenul când te forțezi. Că burta se goală. Știu. Treci pe verde ori te spar, treci pe roșu ori te cac. Așa nu până m-am amuzat. Da, da. Sigur îți venea să râzi ca un cap de părți. Dani, când nu mă face ceva să râd, nu o să mă prinde a râde. Știi? Haine. Nu, în fine.
Nu, acum ați vine să râzi și n-am făcut nimic. Nu știu de ce îmi vine să râd. Uite-mă cum derapează ăsta, mă. Nu știu și eu. Noi, franzela lui ea și mâine. Uite, drifturi am făcut eu pe acolo. Dă-i cu curba tot. Franzela lui ea și mâine, asta a fost bună. Bună la ce? La mâncare, la pat? Bune la pule. Dar vezi că te-a depășit cineva să peste la oră. Cine? O banană ambulantă care suge până la tarancă. Tarantă, ce e aia, mă? Franzel. Un loc inventat de mine unde merg gamerii în fine. Un loc inventat de cur unde merg gamerii în bur. Dani, nu ne înjura pe noi gamer. Hui! Nu înjur gamerii, mă. Mama, am văzut armură sau ce era acolo. Ai deasupra la ăla. antistele. Stați, mă sună cineva. Alo? Acum vin, dar mi-a zis, nu știu ce mi-a zis Momo. Nu știu ce mi-a zis Momo. Mi-a zis că la 8:30 mă sună să-mi zică dacă mai am voie să mai stau. Deja nu te mai las. Nici o oră. De ce deja nu te mai lasă? Mai am 10 minute. Mă enervează mereu. Nu pot să stau să fac să mă joc. Fie chestie, că ce eu, copil de 7 ani? Să n-am voie nici măcar să trec strada. Sau să merg în fața blocului. Asta e culmea. Pentru mine asta e. Trebuie să Dar nu ajung acasă și dacă nu m-au lăsat pe mine pe laptop până diseară la 4. Dar chiar facem videoclipuri cu ceva joc multiplayer. Da, deci până la 4 stau. Nu mă interesează, nu mă ridic. Până la 4? Ce 4? 7. Hai mă, dar tu nu știi să mergi cu fața, mă. Ceapardenă. E mai franzela decât franzela tot ce pe ambulente care se duce Bă, dar eu nu pot să mă întorc invers. Dă mouse-ul ăla, că deja mă enervează. Dani, tu dai pe mouse cu supă, tu știai? Dani, Că mouse-ul e plin de supă. Și mâna mea la fel. Dani a spus că nu dai pe statură și cu calculator. Dar nu e plin! Nu e plin, că am avut eu mâna pe el, de aia. Ai de grijă. Uite-ți mouse-ul la tine. Nu mai mănânc. Nu mai mănânc. De ce? De Leni ca să mănânci ca lumea. La fix. Haide. Haide să jucăm. Tergi mâinile. Nu mai am nimica pe mâini. Haide să jucăm. Unde e Panzer. mașina? Aici trebuie să fie o mașină. Haide să jucăm Panzer. Unde e mașina? Dani, joacă-te frumos. Nu te joacă din cură. Asta o să facă de Ai văzut? cu toată lumea. Bine, pa, Dani, eu plec. Dar ce? De ce pleci? Dar o să stau și mă plictisesc. Haide, aici vom încheia episodul din Sub Topoli și Banana. Ce că văd unică la mâță? Ne vom vedea în episodul următor. Bye, La bye. revedere. Bye. Bye. Cum băta pe strecai.